Legea privind noile măsuri fiscale a fost publicată în transparență decizională de executivul de la București. Prin intermediul acesteia se vor desființa 200.000 de posturi în sistemul bugetar, dar se vor introduce și o serie de măsuri fiscale care vor avea un impact major asupra cetățenilor. În cursul acestei săptămâni, premierul Marcel Ciolacu își va angaja răspunderea pe acest proiect de lege în fața Parlamentului. Pe lângă stabilirea cotelor și condițiilor de impozitare a micro-întreprinderilor, PFA-urilor, băncilor, eliminarea scutirilor acordate până acum angajaților din construcții, sectorul agricol și din industria alimentară, creșteri de TVA, ordonanța austerității mai prevede numărul total al posturilor de demnitate publică efectiv ocupate aferente funcțiilor de secretar de stat, consilier de stat, subsecretar de stat, vicepreședinți și a funcțiilor asimilate acestora se reduce până cel târziu la data de 1 ianuarie 2024 cu minimum 25%. Numărul de posturi de consilieri din cadrul cabinetului cancelariei, precum și numărul de posturi în cadrul autorităților publice de interes local se reduc cu 50% din totalul numărului de posturi aprobate până cel târziu la data de 1 noiembrie. Cheltuielile lunare cu abonamentul de telefonie mobilă decontat din fonduri publice sunt de maximum 25 de lei pe lună per aparat de telefonie mobilă. Până la data de 1 ianuarie 2024, direcțiile de sănătate publică, sanitar-veterinare, județene școlare și așa mai departe, se reorganizează la nivel de direcții regionale în cadrul fiecarei regiuni și cu structuri teritoriale fără personalitate juridică la nivel județean. Numărul consilierilor din cabinetele președinților consiliilor de administrație, președinților, vicepreședinților, directorilor generali, directori generali adjuncți, precum și din alte cabinete ale conducătorilor de la nivelul operatorilor economici se reduce cu 50% din numărul de posturi aprobate.